Frumoși mei scorpioni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea, am văzut că am luat cărțile invers, la etalarea bonus pentru luna aprilie, etalare cu mesaje de la cărțile oracole. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă doresc sărbători fericite, pentru că mi-am dat și o seama acum că o să intrăm în curând în săptămâna mare și m-am trezit la realitate. Așa că vă doresc un Paște minunat și să ne vedem cu bine după sărbători. Hai să vedem. Începem. Primele 3 mesaje pentru voi. Primul mesaj. Relax. Și că mai relaxează și tu, dragă Scorpion. Semnale, al doilea mesaj. Și nu te îngrijora. La capătul cărților, fă pasul. Înțeleg că probabil unii dintre voi nu știu, aveți o preocupare, vă preocupă ceva în viața voastră. În ceea ce privește această problemuță cu care voi vă preocupați, da? Vi se cere calm, un pic de relax. Încercați să fiți cât mai liniștiți posibil, îmi vine așa să zic. Nu să stați, să vă aruncați așa în canapea și să leneviți, nu e despre asta. Probabil că este despre a lua o pauză. De câte ori suntem îngrijorați, știm foarte bine că stăm și capul nostru taca, da? Mintea nu tace niciodată. E ca și cum aici nu să-ți faci mintea să tacă, dar să încerci să te rupi un pic de la stadiul de alertă, pentru că mintea noastră ajunge în alertă când e prea preocupată. Indiferent care este problema, da? Din viața ta. Încearcă să iei o pauză, odihnește-te, relaxarea înseamnă și odihnă, dacă trebuie să te trântești în canapea, cum am zis, și să te odihnești, fă-o, dar nu e vorba de a lenevi prea mult timp, adică să dormi așa pe ureche, nu. Trebuie să fii în alertă, dar în a vedea semnalele care să te ajute să găsești soluția problemei pe care o ai. Acum, semnalele, ce să zic, semnale vin către noi prin toate mediile, să zicem, sau pot veni de oriunde. Fiecare dintre noi știm să dăm o interpretare anumitor semnale și o altă interpretare altor semnale, da? La ce mă refer? Dacă, de exemplu, problema mea este cu, nu știu, un job, uite, mi-e greu la mine la job sau, nu știu, trebuie să-mi găsesc un alt job sau am probleme în relație sau, nu știu, m-am certat cu mama și sunt îngrijorată, nu știu ce să fac. Semnalele pot fi: urmăresc poziția celuilalt, urmăresc, spun anumite lucruri care să îmi dea un feedback din partea celuilalt, ca să văd cam pe unde merge treaba, ca să mă îngrijorez în continuare. Deci aici, ca eu să pot să găsesc o soluție, trebuie să fac ceva. Aici ți se spune fă pasul. Trebuie să faci ceva ca să obții niște semnale pe care tu le poți interpreta, pe care tu să le poți interpreta și să te ducă la soluția de care ai nevoie. Dar pentru asta ai nevoie de un pic de liniște, un pic de pauză mentală, pentru că probabil există posibilitatea să interpretezi greșit semnalele. Dacă ai probleme în relație, de exemplu, și semnalele pe care le-ai primit și semnalele pe care le primești în ziua de astăzi, vezi că sunt preocupante pentru tine,
ascultă-le și fă un pas și tulește de acolo. Deci aici e vorba despre depinde pentru fiecare dintre voi la ce se referă această situație îngrijorătoare și semnalele la care trebuie să fiți atenți și semnalele pe care deja le-ați primit în legătură cu această situație. Da? Dar aici este cel mai important, pentru că prima carte a fost relax. Aici este foarte important să încerci să fii cât mai relaxat posibil ca să poți să interpretezi bine mesajele. De-aia cred că este focusul trebuie pus pe relax ca să poți să vezi cu adevărat, ca să poți să faci cu adevărat o interpretare bună. Iar apoi trebuie să acționezi, nu poți să mai stai pe loc, pentru că relaxul, așa cum am zis, poate să fie o senzație de lene. Sta și asta e, situația e îngrijorătoare, eu văd semnale, dar stau și dorm în papuci, da? Cum zic eu. Nu, aici se spune fă pasul, ieși de acolo, nu mai sta, nu știu, dubii și în situații negre, că aici am această persoană care stă în obscuritate și aici la capăt se vede luminița de la capătul tunelului. Există toate șansele pentru foarte mulți dintre voi să ieșiți din această situație dacă vreți și nu dormiți, da? Poate fi o altă variantă pentru alții dintre voi. Pentru că semnalele există. Nu e că vezi, Doamne, nu știi ce trebuie să faci sau... Da. Mai departe, 4 de cupe. Încearcă să nu fii atât de pretențios, ok? Se spune în acest card. 4 de cupe este cartea celui care nu este satisfăcut niciodată. Nu îi convine nimic. Avem aici o persoană care s-a dus la o cafenea, să-i spunem așa, vânzătoarea i-a pus pe masă 4 tipuri de cafele și o bătrână asta elegantă, că aici avem o persoană elegantă, da, această femeie cu părul alb, are fața foarte așa critică și nesatisfăcută, are mâinile încrucișate în sân și se uită așa în silă cumva la cele 4 păhăruțe. Avem această energie de insatisfacție, de pretențiozitate. Da, mi-am mai inventat un cuvânt, ce să fac? De pretenții. Ce pretenții ai? Pentru că ți se spune să nu fii atât de pretențios. Nu știu nu-i văd legătura acum acestui mesaj cu tot ceea ce am văzut până acum. Însă văzând faptul că există un soi de capriciozitate aici pentru unii dintre voi și, nu știu, așa, insatisfacție, probabil că ar trebui să te relaxezi un pic și să vezi de ce. Că dacă ar fi să interpretezi doar așa în acest context de soluția există, dar tu ignori semnalele pentru că dormi, de exemplu, da? Poate de-aia nu e nicio decizie și de-aia ești așa de, nu știu, apatic, ești, nu știu dacă pretențios, ci ești, nu te satisface niciun soi de semnal care vine către tine, da? Nu te satisface niciun soi de soluție pe care probabil, nu știu, poate cineva zice, băi, nu trebuie. Cineva îți spune, ar fi bine dacă ai face X, Y, Z și tu, nu, zice altcineva, du-te, caută-ți alt job dacă nu ești bine aici la jobul în care ești, sau ieși din relația asta dacă e toxică și nu ești ok și tu, nu, că stai să vezi, că nu, mereu cauți motive. Poate fi vorba despre asta, da? Cu pretențiile, nu neapărat să fie pretenții. Poate că este doar acea
căutare de noduri în papură, o scuze, da? Scuze. Pentru că până la urmă, femeia asta de aici din fotografie, nu știu dacă neapărat este pretențioasă, ci este nemulțumită, că e ca și cum nu găsește cafeaua perfectă care o are ea în mintea ei. Și cam asta ar putea să fie și aici. Dacă te relaxezi, poate că reușești să vezi și care este, de fapt, varianta cea mai bună să ieși din această problemă cu care te confrunți. Un alt 4 avem aici, 4 de bâte. Familie este aceea care te face să te simți mai sigur și confortabil fiind tu însuți. Aici, dacă e vorba despre familie și dacă e vorba despre relații unde semnalele sunt căcălău, cum se zice pe românește, și în loc să vă mișcați din loc, stați pentru că există un soi de, nu știu, dacă nu fac bine sau dacă așa, aici răspunsul cu 4 de bâte, 4 de bâte fiind cartea armoniei și a structurii, să zicem așa, și a veseliei și a iubirii într-un... Da, iubirii, a armoniei, da? Cum acest card spune, familia sau familie este aceea care te face să te simți mai sigur și confortabil fiind tu însuți, unde există acceptare dacă tu nu ești ok în relația asta sau în relațiile interpersonale, nu știu, cu prieteni de-ai tăi sau la locul de muncă. Când nu te simți confortabil acolo, nu simți că ești lăsat, nu ți se permite să fii tu, e clar că nu este grupul în care trebuie să stai, e clar că nu este locul în care tu să continui să stai. Probabil că aici ai văzut în nenumărate rânduri foarte multe semnale care te-au dus cu gândul, băi, eu nu, ce caut eu în viața asta, ce caut eu în familia asta, nu că ce caut în familie, până la urmă familia nu ne-am ales-o, ne-am născut în ea, asta este, dacă sunt handicapați trebuie să ieșim de acolo, dacă sunt prieteni, ăia i-am ales noi, dacă noi ne simțim, prietenii noștri ne fac să ne simțim ieșiți din context acolo, în grupul lor, este foarte clar că trebuie să plecăm. Un job noi l-am ales sau, mă rog, este jobul nostru, dar dacă ajungem să ne simțim așa pierduți și rătăciți în acel job și să fie foarte stresant și să fie foarte consumator de energie vitală, atunci este foarte clar că nu ai ce să cauți acolo. Semnalele au venit și încă există. Acum, dacă tu stai apatic și nehotărât să nu ieși de acolo, na, ce să zic. 9 de bâte. Va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă. 9 de bâte, cartea celui puternic, e cartea războinicului care vine rănit de la luptă, da? Aici avem imaginea unei persoane care s-a fript de foarte multe ori cu această ceară a lumânărilor, da? Lumânărilor care sunt consumate aici. E vorba de o experiență de viață, ai o experiență de viață, tu știi foarte bine de cine trebuie să te ferești, de cine nu trebuie să te ferești, știi cine e dușmanul, știi să stai în gardă. Ideea este că ești mult mai puternic decât crezi, dar te îngrijorezi mult mai mult decât ar trebui. Cam asta este ceea ce eu simt. Pare că etalarea, sau hai să zicem, mesajele sunt de o claritate foarte mare. Pur și simplu depinde de tine dacă alegi să faci pasul să ieși de acolo. De putut poți, vei reuși, da? Pentru că aici zice că va fi nevoie de mult mai mult ca să te învingă, deci vei reuși să, hai să spunem, să îți continui viața fără nicio problemă, nu vei muri din această
experiență în plus. Și atâta timp cât semnalele insistă să-ți apară în viața ta și să-ți spună, băi, nu vezi mă că nu ești bine, nu vezi mă de cât timp, da? De cât timp stai și te arzi acolo, te pârjolești singur, na. La capătul cărților avem 3 de spade, e bine să plângi, se spune. Plânsul este o manieră de descărcare, de catarsis și este o manieră de ușurare, da? Sufletească. Se spune, sunt anumite persoane care spun că lacrimile curăță sufletul îngreunat. Când simțim nevoia să plângem pentru că nu mai putem, suntem obosiți psihic, de atâtea îngrijorări, de atâtea probleme, de atâta perioadă îndelungată în care am stat aici în sânul acestui clan, da, 4 de bâte, acestui grup care semnalele mi-au spus să ies de acolo, dar am tot continuat, nu pentru că neapărat aș fi fost pretențios, ci pentru că, nu știu, uite, nu vedeam eu că ar fi soluția cea mai bună să plec. Însă, când ajungem la saturație, avem nevoie să ne relaxăm. Ca să ne putem relaxa, inclusiv sufletul, trebuie să ne dăm voie să și plângem. Dar nu e vorba de a plânge fără să facem nimic. Plângi, curăță-ți, da? Faci o catarsis, curăță-ți sufletul de durere și după aia fă un pas. Nu, e ca și cum se spune, nu mai poți să stai în această situație, ajungi. Pentru că, practic, vei ajunge să te îmbolnăvești din cauza că ești într-o constantă alertă mentală și constantă preocupare. E ca și cum nu știi la ce să te aștepți pentru ziua de mâine, iar pentru asta trebuie să faci ceva. Uf. Da. Ești mult mai puternic decât crezi că ești acum, cel puțin în acest moment, probabil că nu te simți atât de puternic, însă ești. O nouă iubire pentru unii dintre voi, atracție și flirt. Wow! Iubire sinceră. Dragii mei, pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, există 2 variante aici. Unii dintre voi e posibil să aveți o relație, hai să o numim nu știu dacă neapărat toxică, ci problematică. Da? Avem aici preocupări și avem aici un 3 de spade care ne arată niște răni, ne arată o dezamăgire, ne arată, nu știu, durere. Da? Faptul că, bineînțeles, când suntem într-o relație, înseamnă că ne-am construit o familie, da? Poate există și copii și așa mai departe. Dacă voi, cei din această variantă, unde relația e dureroasă și complicată, nu vi se dă vouă, pardon, dacă vouă nu vi se dă voie să, adică nu că nu vi se dă voie, simțiți că nu mai sunteți voi în această relație, simțiți că nu sunteți acceptați, nu vă simțiți iubiți. 4 de cupe poate fi o carte a neiubirii. Nu mă simt satisfăcut în această relație pentru că nu mă simt absolut deloc valorat, iubit și așa mai departe. 9 de bâte ne arată faptul că ai rezistat foarte mult timp, ai dus o luptă enormă până în momentul de față în relația ta, dar acum e ca și cum se spune, e momentul să începi să te... Relaxatul mi se pare că se referă la încearcă să te împaci cu ideea că probabil
toate indiciile sau semnalele pe care le primești au legătură cu există o altă soluție pentru tine. Poate fi, semnalele pot să-ți spună că cel mai bine pentru tine este să ieși din relație. Renunță la această relație pentru că ai plâns prea mult, ai suferit prea mult, se întâmplă prea multe lucruri care nu te lasă să nu că nu te lasă, care te rănesc prea mult, da? Pentru că aici e vorba despre, nu știu dacă a apărut cineva deja la orizont în viața ta, dar aici e vorba despre apariția unei persoane noi. Atracție și flirt avem aici, de a spun că am dubii. E posibil unii dintre voi deja să fie apărut cineva în viața voastră și de-aia voi deocamdată să nu luați o decizie pentru că nu sunteți siguri dacă este soluția cea mai bună pentru voi să vă lăsați relația, da, să divorțați, da, că vorbim despre cei care aveți o relație, să vă despărțiți de partenerul de viață ca să începeți o relație cu această nouă persoană. Eu nu spun că este cea mai bună sau cea mai proastă soluție sau este singura soluție pe care o ai. Eu pot să vă spun că dacă viața ta alături de această persoană cu care ți-ai construit o familie a ajuns în această situație nebuloasă unde nu există decât o singură soluție să ieși de acolo, acum fiecare dintre voi știți ce trăiți, eu nu îmi dau cu părerea personală, plecați din relație, voi știți ce trăiți, dragii mei. A doua variantă este, există posibilitatea ca amândoi, da, în relația voastră, ambii parteneri, să fiți foarte adormiți așa și să nu faceți absolut nimic să resuscitați această relație. Dacă relația se baza pe, nu știu, habar n-am, înainte, da? Dacă înainte era armonie, era, nu știu, și probleme, dacă existau, tot reușea să le faceți față și să le învingeți, ei bine, din ultima perioadă, probabil că, nu știu, s-au întâmplat anumite lucruri care sau pur și simplu a intervenit această rutină, monotonie și niciunul dintre noi nu mai facem niciun efort să mai facem absolut nimic ca să resuscităm relația. Nu suntem satisfăcuți niciunul dintre noi, 4 de cupe, dar aici mesajele sunt pozitive. O nouă iubire și iubire sinceră, da, sau iubire adevărată, aici poate să ne spună că puteți resuscitați această relație, să o puneți din nou pe picioare dacă a existat, inclusiv, insist, de la început, v-ați luat din iubire, nu v-ați luat că ați făcut voi vreun pact de nu știu ce alte condiții contractuale, nu. Aici, dacă a existat iubire de la începutul începuturilor, și s-a ajuns aici din cauza monotoniei și a lenei, da, că dacă tu nu faci, nici eu nu fac și așa mai departe, dăm cu pisica moartă în curtea celuilalt. Ceea ce spun aceste cărți este, Doamne, începeți să vedeți cum, care sunt primii pași pe care trebuie să-i faceți ca să puteți să resuscitați această relație. Aici vorbim despre atracție și flirt. Ce înseamnă flirt? În primul și în primul rând, e ca și cum să se activeze din nou joaca între voi. Când a fost ultima oară când v-ați spus anumite cuvinte așa
care să-l incite pe celălalt. Adică dacă dormim în continuare sau dormim de foarte mult timp, normal că se duce de râpă, nu încep să doarmă și hormonii în noi, nici ei nu mai știu ce fac în corpul nostru și ce funcție îndeplinesc, da? Și ca să se reaprindă atracția între voi, e nevoie de, hai să spunem, intenție, de curiozitate, de a începe să arunci niște pastile așa, care să vezi prin semnale, pentru că vor veni feedback-uri de la celălalt, care să-ți dea de înțeles că partenerul de viață, partenera, este încă curioasă și se simte atractivă sau se simte atrasă de ceea ce tu îi spui. E un joc, trebuie să ațățați focul, dragii mei, că doar nu o să vă zic eu aici ca la școală sau ca la ora de sexologie, ca în ce trebuie să faceți. Veți reuși să ieșiți de aici dacă puneți, să zicem așa, intenția. Dacă nu puneți intenția, probabil că relația încet poate ajunge să moară, atenție, da? Cu cât e ca mașina, doamne, tu ai o mașină, da? Relația ta e mașina. Ce faci cu mașina? O mai duci și pe ea la revizie, îi mai pui și ei un ulei, îi mai pui și ei apă la motor, îi mai pui și tu un de la de spălat parbrezul, trebuie să-i pui lucruri, îi mai schimbi o roată, aici dacă să dormim în papuci și doar am dat cu subsemnatul că ne-am căsătorit și după aia dormim până la dânși bătrâneți, nu putem să avem pretenții să avem relații sănătoase sau relații care, hai să zicem așa, să dureze în timp. Ce să zic. Așa că nu mai fiți pretențioși, las că mai bine să facă la el, de ce nu face, că eu nici eu nu fac și așa mai departe. Nu. Fă tu, cel care mă asculți. Și vezi ce semnale, ce feedback-uri primești de la celălalt. Da? Că e cel mai ușor să ne gândim, a murit iubirea și aici în Spania stă ăștia așa dăduși de acasă că zic, ne-am despărțit pentru că a murit la mor. Ai pe bune, l-ați omorât voi că ați dormit în papuci, ce să vă fac? Da? Cam asta e ideea. Așa că nu căutați o nouă persoană, ci vedeți ce faceți cu ăla de lângă voi. Bun, pentru cei singuri. Aici, da, poate fi vorba de pretenții. Ce pretenții aveți? Care e lista aia interminabilă de partenerul ideal pentru voi? Apare cineva în viața voastră în această perioadă? Există toate șansele. Poate fi o persoană cu care cu adevărat să fie iubire sinceră sau iubire adevărată. Da, acum există niște condiții aici. Pentru că jocul atracției și a flirtului poate a început deja sau poate va începe imediat cum vei cunoaște această persoană. Ideea e alta. Ce tip de relație vrei? Vrei o relație pasageră sau vrei o relație de lungă durată? Pentru că aici aceste întrebări au de văzut cu aceste pretenții sau cu această listă mare, mică, nu știu. Cu statul în gardă are legătură. Avem 9 de bâte care e o carte a gărzii, avem semnalele care ne țin în gardă ca și cum noi vedem tot timpul câte ceva sau stăm să vedem, da, Scorpionul are această
razele infraroșu, da, are infraroșul lui care scanează și scanează și scanează de fiecare dată. Nu e că un scorpion te scanează azi și nu te mai scanează mâine, nu, te scanează toată viața. Dar asta ce înseamnă? O altă gardă. Și aici ca și cum ți se spune, nu te mai relaxează și tu, dragă Scorpion. Nu mai încerca nu mai sta atât de mult în gardă, chiar dacă ți este specific să fii tot timpul în gardă în legătură cu ceilalți sau cu un posibil partener. Dar nici nu, aia să spunem, de ce? Pentru că toate semnalele, de-aia spun relaxează-te, pentru că toate semnalele și pe care tu încerci să le cauți, nu-ți aduc altceva decât gardă și preocupare, da? Ca și cum, aoleu, dacă o să pățesc ce am pățit în alte relații, da? 3 de spade, vedem că ai suferit. Nu, în această viață nimeni nu scapă de suferință din iubire, dragii mei, stați liniștiți. Ideea este că, așa cum am spus la începutul etalării, 9 de bâte ne arată putere, indiferent dacă ar fi să mai suferi în această nouă relație, vei ieși cu bine, stai liniștit. Dacă eviți să suferi, vei evita toată viața persoanele. Nu vei avea niciun fel de relație. Dacă vrei doar o relație pasageră, păi e ok, apare cineva în viața ta, stați o săptămână, 2, și cam atât. Și nu veți avea de suferit. Dar dacă vreți cu adevărat o relație pe termen lung, va trebui să faceți pasul către a vă îmi vine să spun a vă așeza cumva, nu a vă așeza, a vă potoli această nevoie intensă de a sta cu garda sus. Eu nu zic să nu fii atent, eu nu zic să scoți, nu știu, tot ce e mai bun în tine în primele luni de relație, dar nici să fii extrem de capricios, căutând nod în papură oricărui lucru pe care îl face sau îți spune această persoană. Deci aici trebuie să existe un soi de echilibru, aș zice. Găsește în tine echilibrul, pentru că e păcat dacă apare o persoană care cu adevărat, da? Care cu adevărat avem iubirea adevărată, ce să zic, sau sinceră, și avem mesajul unei noi persoane. Dacă apare, de ce să nu-i dai prezumția de nevinovăție, să nu stai în gardă cu această persoană doar pentru că ai suferit în trecut din partea altora. Alții sunt alții, nu este această persoană, nu sunt această persoană. Da. Avem bătrâna, măi, cred că sunteți a 3-a zodie la care iese această carte. O femeie în vârstă și tristă. Nu aș spune neapărat că sunteți voi în vârstă. Poate unii dintre voi, da, aveți o vârstă un pic mai înaintată. Acum înaintată depinde. Unii se simt bătrâni la 40 de ani, alții la 60, alții la 70. E vorba despre o femeie tristă. Avem monezile, noroc și bani. Acum, na, Doamne ajută. Și avem cheia, închide și deschide. Cheia întotdeauna e la noi. Noi hotărâm, dragii mei. Nu că noi hotărâm, noi avem puterea să închidem un ciclu și să deschidem un alt ciclu. Noi avem puterea să închidem o relație și să intrăm în altă relație. Noi avem puterea să închidem de tot, să ne închidem de tot sufletul sau să-l deschidem. Așa că, ce să zic, variantele pot fi multiple pentru fiecare dintre noi, diferit.
Luna avem la capătul cărților, cicluri și schimbări. Deci aici este vorba despre a încheia un ciclu ca să poată să se schimbe ceva în viața ta. Așa cum am spus, cei care aveți o relație, poate fi închide ciclul cu cei din prima variantă, da? Închideți ciclul cu relația asta, cu partenerul ăsta, pardon, care nu mai are nicio treabă și semnalele sunt multiple. Închideți ciclul pentru cei singuri, închideți ciclul trecutului și lăsați tristețile, da? Lăsați plânsul și tristețea și dați voia acestei noi persoane care va intra în viața voastră, care chiar există în viața voastră acum, pentru că e cu noroc aici, da? E cu noroc, este cu iubire sinceră, chiar dacă poate e vorba doar de atracție și flirt în momentul de față. Nu știu ce să zic. Este despre un nou ciclu. Toți trecem prin cicluri de început acum, dragii mei. Așa că eu aș spune că este o etalare foarte pozitivă. Cheia e la tine, tu hotărăști ce vrei, să-ți închizi sufletul sau să închizi ușa trecutului și să ieși sau să intri pe această ușă care se vede aici. Și acest mesaj a ieșit la multe zodii. Frânează ritmul, da, frânează ritmul, avem primul mesaj, relax. Frânează-te un pic și bucură-te de viață. Aș spune frânează un pic, relaxează-te un pic și învață să te bucuri de viață. Na, pentru alții dintre voi. Poți să fii propriul tău cavaler. Aici avem prințesa care stă într-un turn, care așteaptă să fie salvată. Nimeni nu te va salva, draga mea, dacă aici vorbim despre femei. Nimeni nu... Aici e vorba despre acele femei care simt tristețe în interiorul lor, care își doresc o relație, dar care în același timp sunt foarte pretențioase, ca și cum niciun bărbat din ziua de astăzi pe care l-a cunoscut nu îndeplinește toate acele, nu știu, toată acea listuță pe care ele o au. Și stau încuiate în casă, în castelul lor, ca și cum lasă că ce al meu e pus deoparte. Eu când aud vorba asta, mie mi se pare cea mai tâmpită frază inventată în românește, cel puțin. Ce al tău e pus deoparte dacă faci ceva, dragă om, femeie, bărbat, indiferent. Dacă faci ceva, dacă stai încuiat în casă, n-are cum să știe nimeni de tine unde stai, să-ți bate la ușă și să-ți zică eu sunt ăla al tău pus deoparte, am venit, în sfârșit te-am găsit. Nu, ești de acolo. Nu mai sta încuiat în casă și spune acest mesaj, tu poți să fii propriul cavaler, tu poți să fii cel care te salvezi, între ghilimele, metaforic vorbind, da? Ieși din casă, bucură-te de viață, ți se spune aici. Cum te bucuri de viață? Stând încuiat în casă, mamă, ce bucurie să stai încuiat în casă așa când ești singur, da? Și să n-ai prieteni și să nu că să n-ai prieteni, că poate ai prieteni, dar poate îi refuzi, poate nu mai ieși în oraș, poate, nu știu, habar n-am, nu mai socializezi, ai devenit antisocial. Ce al tău e pus deoparte, dar trebuie să găsești deoparte aia, pe unde o fi ea. Fă o schimbare, ți se spune. Aici avem cheia. Cheia este schimbarea. Tu trebuie să faci ceva. Aici nu vorbim doar despre cei singuri, indiferent. Deci, chiar și la nivel general aceste mesaje, dacă le luăm, cum am zis la început,
Vin semnale către tine care îți vor arăta care e cea mai bună soluție pentru tine. Că tu refuzi să faci un pas, asta este alegerea ta, cheia e la tine. Da? Tu ești cel care poate ieși, se poate salva din această situație făcând ceva. Da? Învățând să schimbe anumite lucruri, poate și tu ai nevoie să schimbi chestii la tine. Aici, garda sus este unul dintre lucrurile cele mai principale, aș spune, care trebuie schimbate. Și plânsul îmi vine să spun. E ok să plângi ca să te descarci, să faci catarsis, după cum am zis mai devreme, dar nu e ok să stai doar să te plângi. Eliberează-te de vinovăție. Acum, vezi tu, și mesajul ăsta implică o altă stare sau o altă chestie la care trebuie să renunți. De foarte multe ori când suferim sau când suntem la strâmtoare, cumva așa, da? Și încercăm să căutăm o soluție, și nu îndrăznim să facem pasul, să luăm o decizie, să schimbăm situația în care ne aflăm, de foarte multe ori ajungem să ne învinovățim. Ne criticăm, ești o proastă, nu știu, nu ești în stare să ai curaj, să faci aia, să faci alaltă, cum am putut să fac asta, cum am putut să pierd atâta timp, cum am putut să... Da, deci sunt foarte multe critici la adresa noastră. Cu ce ne ajută criticile, dragii mei? Autocritica este extraordinar de bună în momentul în care este constructivă. Deci zic, băi, băga mea și piciorul, am pierdut o grămadă de timp lângă persoana asta care nu merită, am pierdut timp în jobul ăsta de căcat, am pierdut timp că am dormit aici în papuci 5 ani în viața mea și nu știu, habar n-am, nici nu contează, exemple nu mai dau că nu are sens, fiecare își cunoaște motivul pentru care a pierdut timp. Ideea este ok. Ca eu să pot să transform această autocritică în a fi constructivă pentru mine, eu trebuie să ridic capul de la pământ și să zic ok, îmi asum, domne. Am făcut ce am făcut, nu mai contează. Dar de acum îmbărbătez. 9 de bâte, cartea celui puternic. Băi, târâși, grăpiși, cum necum, eu o să reușesc. Cum reușesc? În momentul în care nu mai stau să-mi bat capul și să mă plâng. Mă ridic în picioare, am luat cheia, am descuiat ușa casei și am zis, gata, mă duc, îmi pun CV-uri, dacă e vorba de un job. Mă duc oriunde, doar să schimb această energie ca să mă ajute să mă simt puternic. Nu mă ajută cu nimic să stau și să plâng și să mă plâng sau să mă învinovățesc și așa mai departe. Nu. Fă o schimbare. Și aici, în această imagine, avem această fată care își taie părul cu ce? Cu o sabie. Da? Uite, n-are farfecă, da, e indiferent. Și sabia este un instrument de tăiat, așa că ea face o schimbare. O schimbare radicală. Imaginează-ți că nu se poate tăia părul atât de perfect cu o spadă decât cu o farfecă. Cam asta este ideea. Dragi scorpioni, interesantă etalarea voastră. De fapt, ce să mai, ca întotdeauna. Schimbă trecutul ăla, pentru că aici avem luna și luna vorbește despre trecut, vorbește despre traume, vorbește despre frici, vorbește despre lucruri pe care noi le-am reprimat, da? Emoții pe care le-am reprimat. Deci aici e vorba despre merge în trecut și reinterpretează acel trecut. Nu mai am altceva. Da, tare, tare. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare.